jur pe viața mea că nu glumesc. Am fost la stomatolog și de frica morții, bine. Eu vorbesc așa de zici că am 4 ani neîmpliniți pentru că jumătate de față nu am. Deși o vedeți, ea nu e. Și m-am machiat, ziceai că machez un... N-am simțit nimic, tase, m-am machiat așa ce... Bine, e inutil să vă spun. Hai să vă povestesc toată istoria. E foarte complicat să vă povestesc. Cu zăbata asta de lume care mi-a mai rămas. Întâi și întâi m-am asigurat că mă duc astăzi la stomatolog când îmi vin cei mai buni prieteni, și anume Clubul Bucuriei. Ca să fiu sigură că dacă mă fac de râs, mă fac cu ei. Cine putea să mai vină? Să mai vină domnul Trăistariu, să vină cu mea. Împreună cu cine vrea el. Astăzi mi se îngăduie orice. Ha, apropo, dacă vedeți că îmi curge din gură, vă rog să-mi dați un SMS. Să știți că nu e din vina mea. Am început, dar și o vene. Bine că ești tu de știi. Lasă-mă că-i dau eu. Să-mi dați seama, să-mi curge din gură? Oh my God. Cât te ștergi de ruj la colț? Nu simt, nu mă șterge de ruj, că mă enervează dacă îmi pui mâna. Nu, că eu nu vreau să pun mâna, vreau doar să îi rog pe telespectator să sune pentru coșul cu bunătăți. Stai întâi să spun eu ce e mai important. Că asta... Știi că tu ești de drăguță cu... Lasă-mă faci. Lasă-mă faci. Iartă-ne că râdem de tine. Întâi zice, deschideți gura mare, mare, mare și am venit cu o serincă mare, mare, mare pe care mi-a băgat-o în gură. De câte ori? Ți-a făcut pe gigie, pe os și pentru limbă. Dacă ție ți-a făcut așa... Da, mi-a făcut și mi-a fost atât de frică încât n-a... Da, era să fac pe mine, eu la fel. Și la un moment dat chiar am întrebat dacă am făcut, că nu mai simțeam. Și m-am dus până jos să beau niște apica. Zic, nu e bine vacii noastre Margareta cu apica? Vă stimați, e moartea, moartea. Și astăzi trebuie să vă dau și coșuri, să vorbesc și cu Clubul Bucuriei. Iartă-mă care suciți cuțitul în rană, dacă îmi te punea să bei apă din pahar și simțeai pe gura spartă, nu? Nu m-a pus. Felice, așa? tu ai trecut brev vreodată prin asta? Ai trecut, ai trecut. Ți-ai schimbat cercei. Vai, Felipe, ce cercei frumoși ai. Sunt noi? Și în momentul ăsta am ceva care nu e al meu, știi ce vreau să zic? Ceva ce n-am furat. Totuși nu e al meu. Ia! O să se dezmorțească. Până la sfârșit îți dă drumul limba, încet, încet, încet. Mie mi-a zis doctorul să beau niște cafeluță. Am băut o cafeluță pe partea asta, așa. Doamnelor, vă rog încă o dată să mă iertați, dar sper să nu vă scuip în momentul în care vă felicit de săptămâna trecută. O să vă întrebați de ce am venit la televizor în halul ăsta. Răspuns. Și ce, să stai acasă să râzi singură de tine în oglindă? Râdim și noi de tine, na? A fost rău asta. Clipici. I-a adus clubul. Stai așa. Da, da, Mi-a da. adus și una dintre doamnele câștigătoare. Astăzi Doamne, este... ce frumos. O să avem la sclipici. Alo? Nu că n-am fi noi suficient de sclipicioase. Alo? Doamna Alo? Marinela? Da? Ce mai faceți? Bună seara, Teo, ție și invitaților tăi. Doamnă? Da? Ce credeți că am eu în mână? Nu știu, pare un spray, un deodorant. Să vă dau un indiciu. Da? E de aici sau nu e de aici? Este vorba de... Arici? Nu. Șpiți? Papici? Nu. Sclipici! Clipiți? A zis doamna, sclipici. Dar ești destul de frumoasă, Teo. Da! Da, Teo, pe Teo, plombă. când o mai aduci pe Maia în emisiune, Teo? Doamnă, să știți că nu mi-am făcut un scop în viață din asta. Nu, dar e o scumpă. Dacă e scumpă... Și eu ce să zic, mulțumesc frumos! Ne e dor de Maia. Bun, da, bă, te mulțumesc, o aducem. O aducem. Mulțumesc frumos, ați câștigat, felicitări. Vă pupăm mult. Băi, ar trebui să vorbesc atât de mult? Sau mai bine vorbesc cu astrolojan?
Nu poate că Stolojan de asta vorbește așa. Sau n-am voie să zic asta. Nu e cu alegeri, cu alea? Stai, și ce legătură are? Da, nici o legătură. Uite, na. Nici o legătură, nu. Poate luăm o legătură. Avem o legătură la telefon, ceva. Alo? Alo? La revedere ce? Doamna Ligia? Doamna Ligia? Da, bună seara, vă aud. Nu vă sperii îngrozitor? Deloc. Și salutări de la micuțul meu Tudor pentru Maia. 2 anișori are. Mulțumesc frumos! Ești o dulce și tu și Maia și tu e fanul tău cel mai mare. Să rămână, mulțumesc frumos! Doamnă, cu ce-mi trece mie anestezia asta mai repede să nu mai vorbesc așa de zici că... Cum o scris mami pe Teo? Poftim? Nu, Tudor, îmi ia telefonul din mână. Tudor, lasă telefonul la mami! Ce fac eu cu asta, cu anestezia asta? Cu anestezia, nu știu, o rezolvați cumva. Păi cum? Asta vreau să vă întreb. Am o idee, mai bine vă dau eu dumneavoastră un coș de bunătăți și de anestezia mea mă ocup eu, ok? Ok, și salutări multe la Maia și mult noroc la emisiune. Ești o dulce. Mulțumesc frumos, boda proste! Cred că ori mușc ceva, ori îmi iese ceva din ceva. Ceva e în neregulă. Dacă vedeți că mă prăbușesc fără suflare... N-ai nicio șansă că la ce ți-a băgat în gură, să zic așa, te-a ramforsa, nu te-a muia, să știu. Doamna Ana! E normal, doamne, să-și bată joc așa de mine, doamne? Doamne, asta mi se pare normal, dar un om bolnav, proaspăt, hârjănit în gură, de ziceai că... Ha? E normal așa ceva? Doamne, răspundeți-mi, vă rog frumos! Doamna Ana! Mai sunteți, doamna, acolo? Sau vă ceartă cineva? Doamna Ana! Vă ceartă cineva? Stați doar o clipă să vedem dacă vă ceartă cineva. Imediat verificăm. Alo? Poliția? Cu doamna Ana o ceartă cineva. S-a întrerupt. Doamnă, păcat că ta v-ați chinuit. Bine, și eu m-am chinuit, așa că suntem unul egal. Uite, asta pot să zic. Hai că încet, deja ți deschide gura, eu aud. Nu mi se deschide gura. Dacă eu îți spun că ți se relaxează totul că te aud când vorbești, ești din ce în ce mai perfect.